Cum a fost castingul? Castingul a fost foarte ușor din perspectiva mea, deoarece am avut foarte multe serbări la școală și sunt obișnuit pentru să învăț text și a fost super ușor să-l rețin și să induc starea și să intru în stare. Deci vrei cumva să rămâi în această meserie mai departe, să fii tot actor. Da, Care e idolul tău din clanul? De cine îți place cel mai mult? îmi place cel mai mult de Tătuțu, pentru că este, nu știu, îl plac ca om, ca personaj și îmi place cum joacă. Și cum e relația ta cu Jojo, cu Cătălina Grama? Cum te descurci cu ea? Pentru că joacă rolul mamei tale în film. Mă înțeleg foarte bine cu ea, în aproape fiecare secvență filmez cu ea, deoarece suntem o familie și familiile stau unite și mă înțeleg foarte, foarte bine cu ea. Ți se întâmplă să-i zici mami, așa că nu filmați, zi-mi sincer. Nici, nu, chiar nu, că film e film, viața reală e viața reală. Ok, deci ești un profesionist. Într-un fel. Care e cel mai bun, ce secret de fapt ți-a dezvăluit Cătălina atunci când vine vorba de filmat? Să mă concentrez pe secvență, să mă concentrez la text și să le știu, să-l dau cât de bine pot. Deci, practic, ai spate bun, cum s-ar zice, ai parte de actori care te ajută și sunt lângă tine și te apără. Da.